Bun găsit din nou, suflete frumoase! De data aceasta nu cu mesajul zilei, pentru că ne-am întâlnit deja în această dimineață cu mesajul zilei. Și aș dori să vă prezint o nouă pictură de-a mea, pe care am creat-o de mai multe ori pentru mai multe suflete, pentru că este foarte iubită și este foarte dorită și are o vibrație foarte înaltă, și anume Floarea Vieții. Să vă prezint acum, sper că se vede, dacă nu, oricum o găsiți și pe pagina mea de Facebook, Gabriela Camelia Popescu, pentru că iubesc foarte mult să pictez în serile sfinte, să pictez de Crăciun, să pictez în zile de sărbătoare, în zile de conectare, da, cu vibrație mai înaltă când cerurile se deschid. Ieri, în prima zi de Crăciun, mi-am dedicat această zi picturii ca să creez această pictură. Ea reprezintă Universul, este mult mai frumoasă în realitate, dar sunt culorile Universului. Am folosit culoarea aurie pentru a crea Floarea Vieții, da, în efect 3D. Auriu este conștiința cristică, iar în mijloc are cuarț transparent, cuarț de stâncă transparent brut. Este un cristal cu o vibrație foarte, foarte înaltă. Este regele cristalelor, care are puterea de a alchimiza și de a transmuta energiile de vibrație joasă. Este un bun receptor și un bun emițător, da? De vibrații înalte. Și putem chiar purifica cu ajutorul lui și alte cristale puse, de exemplu, dacă avem o geodă de cuarț de stâncă, putem să punem cristale acolo la purificare. Nu este nevoie de o altă metodă de purificare. Uitați că acum se vede mai bine cristalul. Cristalele sunt puse pentru a putea să amplifice câmpurile picturilor, pentru că, vă repet, atât picturile, ca și cărțile, ca și cristalele neale sunt vii, au niște câmpuri vibraționale, te conectează cu anumite dimensiuni și sunt portaluri, da? Portaluri energetice. Floarea vieții este simbolul sacru, cel mai antic, cunoscut în toate culturile din lume, o să o regăsim în toate culturile din lume. Este un simbol străvechi, un simbol în care sursa vieții a cuprins întreaga creație. El conține și cubul lui Metatron, conține și cele 10 sfere din Cabala și arborele sefirotic din Cabala, copacul vieții, cu cele 10 sfere sefirotice, și are o vibrație foarte înaltă. Am pictat acest simbol, cred că cam de peste 150 de ori în lucrările mele, și am să-l pictez la nesfârșit pentru că îl iubesc și încerc de fiecare dată, cu fiecare ocazie, să-l încadrez în multe picturi de ale mele, chiar dacă îl fac mai mic, chiar dacă îl aplic 3D, se regăsește în foarte multe lucrări de ale mele. Și iubesc acest simbol pentru că îi simt sacralitatea și îi simt puritatea. Este un simbol cu o vibrație înaltă. Dacă este pus într-o casă, are capacitatea de a regla energetic, de a armoniza, de a echilibra câmpurile din acea casă și, bineînțeles, de a susține și ființele care se conectează cu acest tablou, adică dacă l-ați avea în cameră, i-ați simți vibrația. Este un simbol protector, în primul rând. Este bine de purtat și la voi, dacă aveți, eu l-am mereu. Este bijuteria pe care o port zi de zi, nu-l dau niciodată jos. Acest simbol Floarea Vieții și inelul pe care l-am pe mână, luat de la Muntele Sinai, inelul cu Sfânta Ecaterina, luat de unde se află tufișul viu al lui Moise, unde Dumnezeu i-a vorbit prin viu grai lui Moise. Acest inel reprezintă logonica lui
logodna cu Hristos, da? În momentul în care îl porți, te logodit din punct de vedere energetic cu energia cristică. Și este la fel un inel protector cu o vibrație foarte înaltă. Da, sunt bucuroasă că s-a mai născut încă o pictură, Floarea Vieții. Dacă vă doriți și voi o astfel de pictură, am să vă las, sau pe altă culoare personalizată, am să vă las contactul meu, puteți scrie pe WhatsApp și vă fac cu un mare drag. Însă este necesar să aveți răbdare, pentru că durează cam 10 zile, 15, depinde, pentru că aceste picturi nu se nasc când vreau eu, ci se nasc când doresc ele. Și vreau să vă citesc și mesajul tabloului, exact așa cum a venit el. Vreau să vi-l transmit. Un mesaj cu o vibrație înaltă. Fiecare tablou pe care eu îl creez are și câte un mesaj care ajunge la sufletele unde vor fi picturile. Întotdeauna le scriu de mână mesajele într-o scrisoare alăturată. Da? Pentru că scrisul de mână pentru mine este foarte important. Este o amprentă energetică și scrisul meu pentru mine este amprenta mea energetică în acest univers. Și am să vă transmit mesajul picturii. Am să pun aici. Dacă nu se mai vede, ați văzut-o și puteți să regăsiți imaginea sa cu mesajul său pe pagina mea de Facebook, Gabriela Camelia Popescu. Floarea Vieții. Această pictură este patronată de energia Îngerilor Conștiinței. Ofer clipei de acum gânduri luminoase și sentimente curate. Particip la viața mea în fiecare moment cu toate resursele mele. Sunt conștient de minunile care vin în calea mea în cele mai variate moduri. Lumina divină mă călăuzește aici și acum. Cu fir de aur, creatorul te-a țesut. Floarea vieții ai devenit și în tine infinitul a cuprins. Alfa și Omega te viețuiește. Cel ce cu tine se unește într-un ocean al iubirii se contopește. Cel iubit popoarelor de pe pământ te-a dăruit. Un instrument al lumii să devii, pentru cei ce cu tine în inimă călătorești și în slujba binelui înfăptuiesc. Un dar divin pentru umanitate ai devenit, în tine soarele Cristic a răsărit și cu iubirea a atins inima celui smerit, că cel cu ochii sufletului spre adevărul divin a privit. Coduri de lumină în tine se lășuiesc și relevate sunt îngerilor pământești. Prin tine vin mesaje din infinit pentru a aduce umanității mesajul celui sfânt. Iubire ești și vei fi. În tine floarea vieții veșnic va dăinui. Sufletul eternului cel viu ce te animă ți-a dăruit această floare a vieții ce o găsești la tine în inimă. Da, acesta este mesajul acestei picturi. Am să vă mai prezint zilele următoare mai multe picturi pe care doresc să le trimit către voi, îmi doresc să-și găsească casă. Sunt picturile pe care eu le-am creat pentru cele două volume traduse despre Rumi, scrise de Marius Ghidel. Și am avut onoarea ca aceste picturi să apară în cartea lui Marius, în cărțile lui Marius, în cele două volume. Și sunt o serie cam de 17 picturi, mai am doar o parte din ele, care au fost create cu multă iubire pentru acest proiect și este timpul să își găsească casă. Dar am să vi le prezint așa pe parcurs, în fiecare zi, probabil voi face câte o înregistrare cu aceste picturi. A fost un proiect de suflet pentru mine, pentru că eu îl iubesc pe Rumi, iubesc cărțile lui, iubesc înțelepciunea lui, iubesc învățătura lui și poemele lui și m-am simțit onorată să pot să fac acest proiect și știam că cei de la editură sunt foarte pretențioși, știam că șansele sunt foarte mici ca să aleagă picturile mele și în momentul în care am creat acel proiect nu am avut nicio așteptare, i-am dorit sursei vieții toate așteptările mele și am zis să se facă voia divină așa cum este în planul divin.
Însă când pictam pictura care urma să devină, de fapt, coperta, primul, nu, coperta pentru cel de-al doilea volum, nici nu știam atunci că vor fi două volume, știam că va fi doar un singur volum, am avut o revelație și am știut că acea pictură va apărea pe copertă, dar am crezut că este un singur volum și, de fapt, a apărut pe coperta celui de-al doilea volum. Și a fost foarte interesant că mesajul că vor fi tipărite mi-a venit printr-un vis și mi-a venit chiar seara când îmi făceam bagajele să plec pentru prima oară în Egipt. Asta a fost în urmă cam cu 3 ani, da? Mi-aduc aminte cam 2 ani jumate, 3 ani. Și seara când îmi făceam bagajele, după ce am avut acel vis, am primit de la Marius coperțile de la editură că a fost acceptat și deja se tipăresc. Și am simțit să împărtășesc asta cu voi, pentru că viața este despre frumos, despre comuniune și despre a împărtăși frumosul pe care noi îl creăm și bucuria pe care putem să o aducem în sufletele celor care sunt în călătorie cu noi și alături de noi. Vă zâmbesc și o să revin cu picturile despre care v-am vorbit. Mulțumesc pentru că suntem!